Acest festival s-a împărțit în mai multe etape. Prima etapă, concursul de frumusețe și de dresaj. Mâine vor fi probe care vor consta în tracțiune, în forța cailor, adică forța de tracțiune a animalelor, dar nu este voie ca să fie loviți. Deci caii nu vor fi chinuiți ca atare, toată lumea poate să vină să vadă un spectacol elegant, ecvestru. Mâine seară, ceea ce este foarte important și trebuie să știe toată lumea, o să fie pe această scenă, pe această scenă mare, cu foarte multă lume care ne-a sunat și ne-au sunat și ne-au anunțat că o să fie prezenți, o să sărbătorim 50 de ani de la primul spectacol pe care Cenaclu Flacăra l-a susținut și în același timp, tot în luna iulie, se împlinesc 80 de ani de la nașterea scriitorului și a celui care a înființat Cenaclu Flacăra, scriitorul Adrian Păunescu. Este prezent aici, începând din această seară, fiul poetului Adrian Păunescu, domnul Andrei Păunescu, împreună cu mai mulți folchiști, cel puțin 8 la număr, iar mâine seară va fi un concert extraordinar, s-a regizat totul din seara asta, încât se va cânta muzică patriotică, o să se facă anumite comentarii pe ceea ce am discutat mai devreme, iar pentru cei care vor ca să se simtă bine, să vină încoace, pentru că o să cântăm cu toții. Atunci. Noi iubim animalele, iubim oamenii, până la urmă ne iubim pe noi, iubim țara, iubim până la urmă natura și echilibru în Maramureșul nostru. Deci este o chestiune integrată. Ceea ce mai vreau să știe cei care ne urmăresc este faptul că mai avem vreo 350 de copilași care vor concura la a patra ediție a Festivalului Florile Someșului, a Festivalului Interjudețean Florile Someșului, concurând în scopul de a se ridica, de a dovedi faptul că încă tineretul de astăzi iubește folclorul. Iar folclorul ține de nația noastră, de simțirea noastră românească, așa cum întreg acest festival care ține 3 zile are scopul de a scoate în evidență cât de important suntem în lumea asta, nu numai între noi, pentru că Festivalul Ecvestru este internațional, festivalul de folk clar că este urmărit de toată lumea, indiferent din ce țară din Europa sunt iubitorii de folk, iar mai mult de atâta se știe foarte bine că dacă nu încercăm să scoatem de la naftalină calitățile tinerilor, mâine poi mâine nația noastră va rămâne fără valori.